Situația nu îi afectează pe toți producătorii, însă cei care dețin silozuri în zonele în care apa Dunării are adâncime mică din cauza secetei spun că au adunat în acestea peste 600.000 de tone de cereale. În aceste condiții rămâne doar varianta transportului feroviar, însă este mult mai scumpă. Pentru administrația porturilor Dunării Fluviale, lucrarea de dragare este foarte costisitoare, așa că Prefectura Olt a sesizat Comitetul Național pentru Situații de Urgență și Ministerul Transporturilor. Cei direct afectați așteaptă deblocarea unei sume din Fondul de Urgență pentru Dragarea Dunării în zona portului.